Bună ziua și bun găsit, stimați telespectatori, la o nouă emisiune Fotoliul cu Ghimbi. Sunt Adrian Simon, iată-le din nou împreună aici în studioul Capital TV, televiziunea pe bună. Astăzi l-am invitat pe un tânăr domn, pe numele său Sebastian Pipa, care este și președinte al PMP, Organizația de Tineret a Județului Hunedoara. Sebastian Pipa și Alexandru, cred că nu? Da, da, Sebastian Popa. Presentația de a vă uita în monitor, să nu vă uitați în monitor, vă rog, uitați-vă la mine, da. Că aici sunt. Deci, încă o dată, bună ziua, bun venit. Bună ziua dumneavoastră și tuturor telespectatorilor dumneavoastră. Domnule Pipa, am ales să vă invit pe domnia voastră astăzi în emisiune, pentru că am văzut că în ultima vreme tot mai mulți tineri se implică în politică. În diferite partide, în diferite chestii de genul ăsta. Vreau să vă întreb dumneavoastră, de ce ați ales să intrați în politică? Câți ani aveți în primul rând, dacă nu vă spărați? Ce vârstă aveți? Mulțumesc pentru întrebare. Exact astăzi am împlinit vârsta de 24 de ani. Păi atunci să spunem la mulți ani. Chiar n-am știut. Vă mulțumesc. Deci 24 de ani. 24 de ani, da. Iată, domnilor și domnilor, un tânăr de 24 de ani care e și președinte la organizația de tineret. Ia, spuneți-mi, vă încurcă cumva costumul, cravata și cămașa? Nu, deloc, nu? Deloc. Că văd că îmbinați tinerețea, brățările de la mână cu costumul. Da, e, da, da, okay. Da. Te-ați obișnuit cu postura asta? Cum să nu, da, da, nu am nicio problemă cu... În regulă. Deci de ce ați intrat în politică? Vedeți dumneavoastră... Și mai bine zis, de cât timp sunteți în politică? Da. Oportunitățile au venit de ceva timp pentru a mă implica în politică, dar am decis să dau curs acestor oportunități și propuneri de-abia la începutul acestui an, prin luna ianuarie. Am observat așa în societate o problemă vis-a-vis de tineri și implicarea acestora în politică. De ce spun acest lucru? De multe ori tinerii văd domeniul politic ca un domeniu foarte frumos, un domeniu în care, cum spunea și dumneavoastră, se ia haina de costum, se ia o cămașă, o cravată și intrăm, mergem la un partid, participăm la conferințe, participăm la congrese, ne strângem mâinile și poate în viitor beneficiem de ceva avantaje. Spun că aceasta este o mare problemă, deoarece această viziune și această perspectivă poate fi foarte dăunătoare. De ce spun acest lucru? Politica nu este chiar așa. Trebuie să te implici în politică dacă ești conștient că poți schimba ceva și dacă vrei să schimbi ceva. Aha. Interesant. Da. Asta o aud peste tot. Nu știu la câți dintre tineri o auziți, poate o auziți la toți tinerii o auziți. Ei bine, eu am ales să mă implic pentru că vreau să schimb ceva. Desigur, aici ține și de mine personal și de deciziile pe care le-am luat înainte de a mă implica în politică, dar unul dintre gândurile pe care le-am avut și unul dintre standardele cu care am intrat în politică a fost acela... sau a fost gândul conform căruia nu mă voi gândi la beneficiile materiale. Poate sună a clișeu, dar să știți că de ani de zile mă gândesc cum aș putea să-mi folosesc aturile pe care le-am pentru binele cetățenilor. Păi ce aturi aveți noastră? Consider că sunt un tânăr plin de energie, consider că pot să învăț foarte repede lucruri noi, pentru că de multe ori am fost întrebat de ce exact la 23-24 de ani ales să te implici în politică, pentru că, după cum bine știm, legea administrației publice locale nu permite o candidatură decât de la 23 de ani în sus. I-am spus pentru că acum trebuie tinerii să se implice, pentru că au energie, au o capacitate foarte mare de învățare, pot să lucreze la, cum spuneam, la capacitate maximă în fiecare zi. Și pot să învăț de la oamenii pe care i-am lângă mine în Partidul Mișcarea Populară. Am o întrebare pentru dumneavoastră înainte de asta. Și o să vă explic și de ce o vă pun întrebarea asta, dar e în funcție de răspunsul pe care mi-l dați. Dumneavoastră sunteți creștin ortodox?
Sunt creștin, practicant, neoprotestant. Neoprotestant. Aș fi putut să bag mâna în foc. Pentru că... Neoprotestant, ce? Pentecostal, baptist? Baptist, exact, da. Și țineți și vorbiți și numele tinerilor la Amvon, acolo în biserica noastră? Da, se întâmplă, da, da. Deci, când am oportunitatea, se întâmplă să... Da. Aș fi putut să bag mâna în foc, nu vă cunosc, habar n-am... Da, știu, până acum. Cei care ne urmăresc să știe că doar azi dimineața am făcut cunoștință. Dar aș fi putut să bag mâna în foc că ați mai vorbit în public și nu știu de ce că sunteți neoprotestant, nu este o crimă, este din potrivă un lucru mare să crezi în Dumnezeu, dar Dumnezeu nu are ce căuta în povestea asta de astăzi, cred că, sau puteți să mă contraziceți? Din punctul meu de vedere, cred că Dumnezeu este prezent în toate sferele societății. Cred că este prezent și în politică. Cineva spunea, și permiteți-mi să... Sunteți sigur că vreți să faceți afirmația asta? Ce afirmație? Care urmează Dumnezeu să fac? Dumnezeu este prezent și în politică? Cu siguranță. Cu siguranță este prezent. Dumnezeu este prezent în toate sferele societății. Acum că politica este murdară? Politica este murdară pentru că de multe ori este făcută de oameni murdari, de oameni cu interese ascunse. Să știți că dacă ar fi făcută de oameni curați, politica ar fi curată. Sau nu neapărat 100% dintre oamenii care o fac să fie curați, dar măcar acel procent să fie cât mai mare. La momentul actual, cred că sunt un om care, desigur, am greșelile mele și cred că fiecare persoană are greșelile ei, dar din punct de vedere al politicii și din punct de vedere al statutului social, cred că sunt cât mai aproape de... o persoană curată, o persoană care nu a fost implicată sau nu are interese ascunse. Bun, de ce la PPP? Vedeți, dumneavoastră, m-ați întrebat dacă sunt sigur că de afirmația conform căreia Dumnezeu este prezent și în politică. Da. Partidul Mișcarea Populară este partidul, singurul partid care mai susține valorile tradiționale creștin-democrate. Partidul Mișcarea Populară, în statut, la articolul 10, dacă nu mă înșel, din statutul de funcționare al partidului, unde sunt descrise valorile pe care le susține Partidul Mișcarea Populară, se spune este un partid de centru-dreapta, bazat pe valori creștin-democrate și inspirat pe tradiția clasică liberală. Am ales acest partid deoarece, înainte de a lua pixul și am semnat adeziunea la partid, am luat frumos statutul și, din nou, nu știu câți tineri înainte să se implice într-un partid fac acest lucru, aș recomanda... Nu știu câți oameni înainte. Da, da. Aș recomanda să se ia statutul și să se citească. Și am luat frumos statutul, l-am răsfoit și am văzut că la acea secțiune despre care tocmai am pomenit de valori, aceste valori se potrivesc foarte bine cu valorile în care eu deja cred. Și atunci am ales, acesta este un motiv pentru care am ales Partidul Mișcarea Populară. Și al doilea motiv pe care aș vrea să-l amintesc este reprezentat de faptul că Partidul Mișcarea Populară, chiar dacă este poate un partid mai mic în comparație cu vechile sau clasicele partide, PSD, PNL, totuși are oameni de valoare, atât la nivel central cât și la nivel local. Ba mai mult decât atât, Partidul Mișcarea Populară este un partid dispus să promoveze tineri. Să promoveze tineri, din nou, începând de la administrația publică locală până în cele mai înalte sfere sau în cele mai înalte poziții la nivel central. Doamna Ioana Constantin, care este secretar general adjunct, este în continuare o persoană foarte tânără care a ajuns la o vârstă tânără, mă repet, cu riscul de a mă repeta, a ajuns secretar de stat. Exact. Da. Domnul Eugen Tomac, domnul Mihai Neamțu, în același timp în structurile de conducere a organizației de tineret din care fac parte la nivel național, există foarte mulți tineri dornici să se implice. Și din nou, ca să întăresc acest al doilea motiv prin care tinerii, sau în care aminteam că tinerii sunt propulsați în funcții importante,
Domnul Eugen Tomac, domnul președinte Eugen Tomac, ne spunea de foarte multe ori la congrese și când era vorba de liste de alegeri, puneți acolo tineri care au o carieră, care au un nume bun, tineri care pot să facă performanță, chiar dacă nu sunt foarte cunoscuți, dar trebuie să formăm tineri, trebuie să avem tineri care să fie dedicați în cadrul partidului și dedicați pentru cauza pentru care luptă partidul și pentru care mergem înainte ca și partid. Bun, puneți acolo tineri care să fie dedicați noastră în calitate de președinte al organizației de tineret, unde? Pe ce listă vă regăsiți acum? Asta l-am discutat. Chiar m-ați făcut curios. Da. Eu, odată cu intrarea în politică, am decis să mă implic oriunde este o oportunitate, o șansă. Și am ales să încerc să fac lucrurile foarte bine sau cât depinde de mine, de bine. Și atunci, cu timpul, au venit și noi oportunități. Eu, la momentul actual, sunt propunerea domnului Viorel Arion pentru funcția de viceprimar. Deci mergem în tandem la aceste alegeri. Viceprimar la... La municipiul Hunedoara. Exact. Așa. Dacă domnul Arion va câștiga alegerile și noi credem și sperăm că le va câștiga, eu voi fi propunerea dânsului pentru postul de viceprimar. Deci vă regăsiți pe lista de consilieri locali. De consilieri locali, exact, pe lista de consilieri locali. Sigur că da. Bun. Și credeți că în cazul în care domnul Arion ar câștiga alegerile la Hunedoara, ați face față acestei funcții, în cazul în care, bineînțeles, ați fi ales și de către ceilalți consilieri locali? Da. Cum spunea și dumneavoastră, postul de viceprimar este un post care este votat în Consiliul Local. De regulă după... e negociat exact. Dur și... Da, așa este. Na și mie, dă și ție și uite așa. Exact. Ar trebui să aveți o majoritate zdrobitoare în Consiliul așa Local este. Ca să... Da, corect. Ca să se întâmple lucrul ăsta. Da. Bun. Pentru că telespectatorii dumneavoastră poate nu mă cunosc foarte bine, din când în când ați observat că mai fac așa și o caracterizare, o autocaracterizare. Și vreau să spun că înainte de a accepta propunerea domnului Viorel Arion, am stat foarte bine și m-am gândit ce presupune această propunere. Și pe lângă faptul că vreau să mă implic și că este o propunere care îți dă o responsabilitate foarte mare și pot să schimbi multe lucruri dacă ajungi în această poziție, pe lângă acest motiv am mai avut încă un motiv foarte important și anume, cred că energia de care dispun, timpul de care dispun la momentul actual, combinat cu experiența extraordinară pe care o are domnul Arion Viorel, cred că mă va face să pot să iau decizii împreună cu dânsul, împreună cu Consiliul Local, să iau niște decizii foarte importante pentru orașul Hunedoara. Domnul Arion, și dacă altcineva mi-ar fi propus acest post, nu zic cu siguranță, dar 90% nu aș fi acceptat. De ce? Pentru că domnul Arion Viorel probabil este unul dintre cei mai experimentați politicieni la nivelul județului Hunedoara. Cu siguranță știți că dânsul a fost și senator, și deputat, și președintele Camerei de Comerț și Industrie. Este, da. A fost primar, să nu uităm, a fost primar al municipiului Hunedoara, are o experiență foarte vastă. Atât în administrația publică locală, cât și în administrația publică centrală. Deci, am considerat că alături de un om cu așa de multă experiență, pot și eu, la rândul meu, să fac performanță. Păi și de ce nu v-ați dus, de exemplu, lângă Bobuțanu sau lângă alți candidați de la, uite, în regulă tinerii merg la USR Plus? Da. V-ați dus la PMP. Da. Vă voi răspunde, voi avea două răspunsuri, pentru că m-ați întrebat și de domnul Bobouțanu și de USR. Păi, în primul rând, nu-l cunosc extraordinar de bine pe domnul Bobouțanu, dar am putut să văd performanțele dânsului în cei 4 ani de mandat. Eu și cred că fiecare dintre noi nu ar trebui să susținem minciuna sau neadevărul. Atenție! Afirmațiile vă aparțin. Sau neadevărul. Ce înseamnă minciuna? Cine minte? Să-i spunem un mare neadevăr. Domnul Bobouțanu
a câștigat alegerile pentru primăria Hunedoarei cu o promisiune foarte mare, și anume că va construi un parc tematic lângă Castelul Corvinilor, prin care va ajuta la formarea a 2000 sau la înființarea a 2000 de locuri de muncă. Trec de multe ori pe săptămână pe lângă Castelul Corvinilor și nu văd niciun parc, nu văd niciun investitor, nu văd... Să zicem, cu puțină îngăduință, am fi putut să-i dăm dreptate domnului Bobăuțanu dacă măcar în ziua de astăzi erau niște excavatoare, niște fundații acolo, niște săpături. Nimic. Doar bălării și doar paragină. E bun, și ăsta e singurul motiv pentru care parcul tematic? Sunt multe. Mai există promisiuni pe care domnul primar actual Bobăuțanu le-a făcut și nu le-a respectat. Cum spunea, locurile de muncă, chiar domnul Arion a făcut o scrisoare prin care cerea să vadă la nivelul municipiului Hunedoara cum se stă cu locurile de muncă. Și în ultimii 4.000 de ani, mai bine de 1.000 de persoane și-au pierdut... În ultimii 4.000 de ani? În ultimii 4 ani, mă scuzați, da, am greșit. În ultimii 4 ani, mai bine de 1.000 de persoane și-au pierdut locurile de muncă. Deci este încă o promisiune pe care domnul primar nu și-o respectă sau nu și-a respectat-o. Și având în vedere acest lucru, având în vedere că este un primar care nu și-a respectat promisiunile pe care le-a făcut hunedorenilor, automat a căzut din discuție o echipă cu dânsul, plus că personal nici nu susțin și nu mă potrivesc valorilor și direcțiilor care sunt date de către Partidul Social Democrat. Aici este o discuție mult mai lungă, dar din nou două motive principale. În primul rând, nu mă identific deloc cu politica pe care o face la momentul actual și a făcut-o Partidul Social Democrat. Și în al doilea rând, neîmplinirea promisiunilor sau neîmplinirea obiectivelor, să spunem așa, mai corect spus, neîmplinirea obiectivelor pe care le-a avut domnul primar Bobăuțanu, denotă de fapt, până la urmă, o lipsă de experiență, ca să nu folosim tocmai termenul de adevăr, să fim mai diplomați. Din punctul dumneavoastră de vedere, repet, afirmațiile vă aparțin în exclusivitate. Da, cu siguranță. Dar spuneți-mi, nu vă este teamă că fiind la PMP, vedeți, a existat un curent la un moment dat, anti-Băsescu, anti-Elena Udrea. Aveți fi asociat cu aceste două persoane? Da, îmi asum orice asociere. De fiecare dată când am ocazia, îmi prezint opinia, nu am nicio problemă. La momentul actual, doamna Elena Udrea nu deține nicio funcție de conducere și nicio implicare în cadrul Partidului Mișcarea Populară, iar sper să nu greșesc, domnul președinte Traian Băsescu nu deține nicio funcție de coordonare sau de în cadrul structurii de conducere la nivel central a Partidului Mișcarea Populară. Este președintele de onoare, dar și dânsul, după cum bine știți, candidatura dânsului a trebuit să fie validată la nivel central, candidatura dânsului pentru primăria generală a capitalei. Păi bun, acum, vă dați seama, Traian Băsescu, candidat la primăria generală a municipiului, ca și primar general al municipiului București, e ceva, nu? Cu siguranță, și da. Asta înseamnă că neapărat dacă e președinte onorific acolo, chiar nu are nicio sforicică de tras, că știm cu toții ce se întâmplă în politică. Ar fi chiar culmea ca experiența dânsului sau să nu fie folosită, sau experiența dânsului să nu fie împărtășită către colegii de partid, către persoanele care vor să învețe. Cu siguranță domnul președinte Traian Băsescu are un cuvânt de spus în PMP. Bun, ce face PMP-ul sau cum se pregătește PMP-ul pentru campania electorală care, iată, bate la poartă în municipiul Hunedoara? Că despre asta este vorba în acest moment. Și nu numai în municipiul Hunedoara, chiar și în județul Hunedoara. Adică aveți candidați la Consiliul Județean, aveți... Exact, da, da. Cum vă pregătiți pentru campanie și cum o vedeți? În primul rând, am încercat împreună cu domnul președinte Arion Viorel și împreună cu domnul vicepreședinte Mujic să ne prezentăm cu liste complete. Acest lucru aproape l-am atins și cred... Mâine este ultima zi, din câte știu eu, pentru depunerea candidaturilor. De data de 18. Exact, da. Cred că îl vom îndeplini.
Ne-am concentrat în primul rând energia pentru a ne prezenta cu liste complete. Iar mai apoi, desigur, în paralel am mers și ne-am prezentat ideile și obiectivele cetățenilor orașului Hunedoara. Colegii noștri din teritoriu, din județul Hunedoara, au făcut același lucru și, având în vedere că mâine se încheie această perioadă pentru depunerea dosarelor de candidatură, cu siguranță toată atenția noastră și energia va fi canalizată și va fi concentrată pentru a prezenta tinerii, pentru a prezenta persoanele care se vor implica în cadrul Consiliului Local Hunedoara, pentru a arăta care sunt proiectele domnului Arion Viorel, pentru a prezenta care sunt proiectele mele și cu ce vreau să ajut la îmbunătățirea traiului hunedorenilor. Iar la fel, principalele direcții de campanie vor fi prezentate și în cadrul competiției pentru Consiliul Județean. Aveți candidați în toate localitățile județului Hunedoara sau mai există și locuri unde n-ați reușit să depuneți lista? Există câteva locuri, foarte puține ce este drept, în care nu am reușit să depunem liste. Este o campanie, cu ghilimele folosesc acest termen, o campanie destul de agresivă din partea celorlalte partide. Ce înseamnă asta? Din nou, vei spune că fac niște declarații pe care mi le asum. Prefer să nu fiu la prima... Îmi asum fiecare declarație. Prefer să nu fiu la prima întâlnire cu dumneavoastră foarte agresiv sau foarte incisiv. Vă spun ce cred că vreți să-mi spuneți. Că din cauza primarilor în funcție pe acolo pe unde n-ați reușit să depuneți liste electorale, nu vine lumea să se înscrie la noastră, n-au curaj. Da, există asta cazuri. Asta vreți să-mi spuneți? Există cazuri, asta vă spun, că există cazuri. Sau vreți să-mi spuneți altceva? Atâta spun, că există cazuri pe care le-ați amintit dumneavoastră. Dar, există un mare dar. Acest lucru nu ne demoralizează sau nu ne face deloc să nu înaintăm. Dimpotrivă, ne umple de energie, ne umple de optimism. Pentru că asta înseamnă că persoanelor respective le este frică de Partidul Mișcarea Populară. Sau le este frică sau se consideră prea mușiară. E destul de trist, stimați telespectatori, pentru că am tot mai multe semnale că sunt locuri, localități în județul Hunedoara și în țară în care oamenii refuză, ăsta este termenul, să semneze pe listele de susținători. Pot să semnez pe 100 de liste de susținători, nu este absolut nicio problemă, nu e că am semnat pentru unul, nu mai semnez pentru altul. De teamă că, na, le bate primarul în funcție obrazul sau le spune altceva. Este trist că suntem în 2020 și încă se mai întâmplă lucrul ăsta. Unii au murit degeaba în 89, da. Dar mă rog, asta e altă poveste. Din păcate, dacă îmi permiteți o completare, din păcate nu ne dăm seama că într-un stat de drept, într-o democrație, ar trebui să ne câștigăm mandatele, atât la nivel local, cât și la nivel central, pe baza unui proiect, pe baza proiectelor, pe baza ideilor cu care venim, pe baza lucrurilor pe care le putem schimba în societate, pe baza proiectelor. La momentul actual, campaniile se duc cu ajutorul dezinformării, cu ajutorul, cum spuneați și dumneavoastră, presiunilor făcute din exterior pentru ca unii și alții să nu candideze pe baza multor lucruri murdare care n-ar trebui să existe într-o campanie electorală. Cetățeanului trebuie să-i fie puse în față mai multe liste, da? Popa, Bobouțanu și Danda, dacă nu mă înșel. Cu ce vine Popa, cu ce vine Bobouțanu, cu ce vine Danda? Pe Popa nu vine cu nimic, e Arion, de fapt. Este Arion, cu siguranță, da, exact. M-am dat pe mine personal exemplu. Cu ce vin aceste trei candidaturi, da? Primarul, domnul primar Arion, domnul primar Bobouțanu și doamna primar Danda. Cu ce vin? Să vedem listele, să vedem proiectele. Din păcate, foarte mulți aleg să atace fără a avea, de fapt, un proiect de campanie și fără a vedea cum stau lucrurile, de fapt, într-un anumit oraș. Am înțeles.
Dragi prieteni, doamnelor, domnișoarelor, domnilor, luăm câteva momente de publicitate aici la Fotoliu cu Ghimbi, rămâneți cu noi, revenim imediat.